Bună ziua, dragi prieteni! Știu, mai e puțin până vine iarna și cu toate astea, ninge! Exact, ninge! Și pentru că ninge, m-am gândit să folosesc aceste frumoase piese care întruchipează fulgii de nea din perle mărunte, mărunte și să fac niște cercei fulg de nea. 1, 2 și 3. 3 modele extraordinar de simple și de drăgălașe pe care să le purtați în sezonul de iarnă, să le asortați cu un pulover, cu un model care poate fi, de ce nu, cu fulgi de zăpadă. O să ne decorăm și hăinuțele pentru Crăciun, exact cum am făcut și anul trecut și, de ce nu, chiar cu acest fulgi de zăpadă care avem aici. Pentru acești 3 cerceluși avem nevoie de foarte puține piese, pentru cel cu 3 avem nevoie de acest cadru metalic, pentru cel rotund de o creolă mică, iar pentru cel care e numai lacrimă avem nevoie doar de un ac cu buclă și o tortiță și 2 fulgi de zăpadă pe care o să-i lipim față în față. La acesta avem nevoie de 3 fulgi de zăpadă, 1, 2, 3, care vom așeza numai în partea de jos, iar la acesta 5 fulgi de zăpadă. Din fericire, nimic nu trebuie cusut, totul merge foarte ușor lipit, tortițe la fiecare, câte un ineluș și extraordinar de repede vom face acești cercei extraordinar de potriviți pentru sezonul de iarnă. Cercei fulg de zăpadă. Primul lucru care o să-l fac, o să prind tortițele de fiecare din aceste piese, pentru că următorul pas este doar lipitul steluțelor și cerceii noștri cu mare, mare viteză vor fi gata. Foarte ușor de făcut, simpli, dar extraordinar de frumoși, în ton cu sezonul care tocmai pornește. Și dacă tot stăm acasă și ascultăm focul de lemne, eu am, poate dumneavoastră ascultați apa cum curge în calorifer, dar este extraordinar de frumos să stai, să îți îndeplinești visurile, adică hobby-urile. Că atât ne-a mai rămas și să visăm frumos. Visele sunt gratis. De ce oare, Doamne, toate lucrurile frumoase sunt gratis? Visele, zâmbetul copiilor, pădurea verde, parfumul florilor, ciripitul păsărilor și noi ne aruncăm pe tot felul de lucruri scumpe și proaste. Când lângă noi, natura ne oferă absolut totul gratis. Bun, și acum nu ne rămâne altceva decât să luăm ciocanelul de lipit. Să punem o hârtiuță să nu stricăm fața de masă și extraordinar de repede veți vedea cum vom face 3 perechi de cercei. Cred că ne vor ajunge 5 minute. Am avut aici un cercel care l-am lipit de probă înainte. O să lipesc prima dată acesta, îl las să se sărăcească și în timpul ăsta trec la cercelul următor. Încep cu mijlocul ca să formez simetria și am grijă ca fulgul să aibă totuși razele frumos aranjate. A
Abia aștept să vină iarna. Nu pentru frigul ei, ci pentru albul zăpezii. Deși, sincer, îi compătimesc pe conducătorii auto. Știu, e greu, e foarte greu iarna. Dar este bucuria copiilor. Bun. Acum că i-am lipit, o să-i deslipesc. Ați văzut? Acesta este primul. Îl întorc și lipesc și în spate. Dar acesta nu-mi place, nu e frumos sidefat. Acesta este frumos sidefat. Da. Îl așez ca să fie razele suprapuse. Ați văzut ce repede se răcește siliconul? Mai ales dacă lucrați în cantități mici, se răcește repede, de aceea este indicat să lucrați și repede. Bun, așez razele perfect una peste alta, să fie simetrice. Nici pe stânga, nici pe dreapta. Și deja avem gata prima pereche. Acum să vedem dacă s-a răcit și a doua pereche. Sigur, ce frumos s-a răcit și aceasta. Și atunci deja avem a doua pereche de cercei. Și acum trecem și o facem și pe ultima. Am nevoie de 5 steluțe pe care tot așa le voi așeza simetric. Încep cu mijlocul. După ce a stabilit mijlocul, foarte ușor, o să vedeți, modelul se formează practic singur, stinga, dreapta. Puneți puțin presiune ca să se lipească bine. Dacă nu se lipește din prima bine, nicio problemă, reveniți. Cu siliconul se lucrează foarte bine. Se pot dezlipi piese, se pot lipi piese. Uitați-vă numai cât de ușor se fac. Este foarte interesant pentru că atunci când avem piese gata confecționate, cum este în cazul nostru, aceste frumoase steluțe, totul merge foarte ușor. O să vedeți că și broșele cam în același fel se formează. Se formează foarte, foarte ușor, pentru că de obicei ai piese prestabilite și decât vii și le lipești pe un ac de broșă și îți creezi câte modele vrei. V-am spus, inspirație să aveți și aveți, talentați sunteți. Las un pic să se răcească, ca să nu se tragă cu hârtie cu tot, 2 secunde, și revin cu ele gata aranjate pe masă să le vedeți. Și avem 3 perechi de cercei, full de nea, nici nu ne-a luat 3 minute pentru fiecare. Uitați-vă, 8:35. Sunt frumoși, sunt finuți, sunt drăgălași, sunt interesanți, tocmai buni de purtat sau de oferit cadou prietenilor, copiilor, fetițelor, nepoțelelor. Doamnelor și domnilor, vă urez o iarnă frumoasă și numai și numai bucurii. Să ne vedem cu bine la următorul clip. Ne așteaptă lucruri fabuloase. Încep decorațiunile pentru sărbătorile de iarnă, bineînțeles. Duminică plăcută vă doresc!